eu. Nu știu dacă o să vă placă sau nu. Nu știu. Da, deci stai să punem acest logo aici sau așa. Ok. Acum noi o să mergem să ne facem, să ne luăm o casă. Unde să ne luăm o casă? Ne uităm așa, bam, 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 bam. Ok, cred că știu unde să ne luăm o casă. Aici, cum ați auzit. Numărul 22. Ok, ce casă să-mi iau? Nu știu ce casă, dar asta mi se pare drăguț. Da, știu. Eu m-am îmbrăcat într-un băiat pe Roblox, adică, vedeți acolo sunt eu acolo. Acolo, uitați aici.